Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Maria se întreba singură, am citit asta ieri, când a auzit cuvintele îngerului. Maria se întreba singură ce înseamnă aceste cuvinte. Luca 1 și versetele 29. Tulburat foarte mult de cuvintele acestea, Maria se întreba singură ce putea să însemne urarea aceasta. Îngerul i-a zis, nu te teme, Marie, căci ai căpătat îndurare înaintea lui Dumnezeu și iată că vei rămâne însărcinată și vei naște un fiu care îi vei pune numele Iisus. El va fi mare și va fi chemat Fiul Celui Preînalt și Domnul Dumnezeu îi va da scaun de domnie al tatălui său David. Va împărăți peste casa lui Iacov în veci și împărăția lui nu va avea sfârșit. Acum, tot ce îi spune îngerul e pur și simplu extraordinar. Gândește-te, este o adolescentă, scuze, e o tânără. Și mesajul din cer e pur și simplu extraordinar de măreț. Vei naște un fiu. Vei aduce pe lume aceasta un fiu care va fi mare și va fi chemat Fiul Celui Preînalt. Dumnezeu va da scaun de domnie a tatălui său David. Va împărăți peste casa lui Iacov în veci și împărăția lui nu va avea sfârșit. Au fost mult împărat pe lumea aceasta, dar acele împărății s-au terminat. Oricât de mare s-au crezut împărații respectiv. Dar împărăția lui nu se va sfârși. Wow! Și zice, tu vei naște acel despre care vorbim, tu îl vei naște. Sunt cuvinte mărețe. Pentru că de ce crezi că un Dumnezeu mare să vină să-ți vorbească lucruri de nimic? De ce crezi că un Dumnezeu mare să vină să-ți vorbească de ceva care tu singur poți să faci în bucătăria ta sau în grădina ta sau în garajul tău? Cuvintele lui Dumnezeu de multe ori sunt mărețe, pentru că Dumnezeu este mare. Dar de multe ori, pentru că ceea ce primește Maria aici, dacă noi am citit serios Scriptură, mesajul lui Dumnezeu pentru noi nu e mai puțin decât ce a primit ea. La ce mă refer? Este la fel de măreț. Planul lui Dumnezeu pentru tine, fratele meu, planul lui Dumnezeu pentru tine, sora mea, e un plan măreț. De fapt, dacă e să mergem în înțelesul spiritual al lucrurilor și nu doar să ne oprim la faptul istoric care s-a întâmplat, dar apoi să mergem la însemnătatea lui spiritual. Pentru că la fel cum, deși a fost un fapt că Israel a ieșit, au trecut prin Marea Roșie, Pavel vine ne descoperă însemnătate spirituală. Când au trecut în Marea Roșie, au fost înconjurat de apă, era botezul lor. Un fapt, dar care are o însemnătate spirituală. În Vechiul Testament era tăierea în prejur. Pavel vine zice, tăierea în prejur, nu te mai uita la asta fizică pentru a fi mântuit. Nu e vorba de o tăiere în prejur fizică, dar este o tăiere în prejur a inimii.
Iată din nou un lucru care se face, dar care se practică, care s-a întâmplat, care se mai întâmplă și acum, dar are o însemnătate spirituală. Când zic se întâmplă, adică în Israel anumite practici din Vechiul Testament se continuă să se practice și acum. La asta mă refer. Dar când citești, de exemplu, despre Maria și te uiți mai atent chiar ce se întâmplă acolo, oare mesajul care l-a primit ea, acum din punct de vedere spiritual, oare nu este chemarea tuturor care zic că sunt creștini? Ce zice Pavel? Suferă durerele nașterii până Hristos să ia chip în voi. De ce i s-a întâmplat ei, hai să zic, fizic? Are un mesaj spiritual pentru noi. Și anume, și noi trebuie să ia chip Hristos în noi. Și prin noi, Hristos să fie adus în lume. Nu în sensul fizic, că s-a născut atunci la Iesle, dar lumea noastră de astăzi, prin cine va cunoaște Hristos? Prin cei în care Hristos ia chip. Și prin viața lor aduc pe Hristos la oameni, la o lume pierdută. Și asta este o chemare măreață. Însă o altă greșeală care putem să facem este când auzim o astfel de chemare măreață, deosebită, extraordinară, adică cum prin mine Dumnezeu să facă cunoscut Hristos, Fiul Său extraordinar. Din cauza măreția mesajului și chemării, putem face greșeala să nu credem că e adevărat. Să nu credem că este posibil. Pentru că asta uneori este reacția oamenilor. Când aud mesajul lui Dumnezeu, când e prea deosebit, prea măreț, refuzăm să-l credem. Sau, dacă nu refuzăm să-l credem, îl modificăm și îl aducem la un nivel care este în armonie cu propriul nostru nivel. Dar nu asta ar trebui să facem. Ce ar trebui să facem e ceea ce face Maria aici. Și asta o să citesc despre asta. Mâine vom continua. Dumnezeu să te binecuvinteze.